Ia să vedem noi cărășei. Nu să mai avem. Nu, hai în partea altă, repede. Uitați peștii. Uite ce, uite. Mamă, ia uite ce bate de timpul ăla. Intră cu spatele afară. Trebuie să bag mâna să scoți unul. Nu poți să bagi mâna aici. Nu poți să bagi mâna. Bă, ești nebun? Mamă, ia uite cum sare, mâncați aici gura ta. Uite cum este de asta după aici. Mâncați aici pula ta, Ioane. Ce să acolo? Uite la ce jos, îl vezi? Stă lângă pungă aici. Unde lângă pungă? Mamă, uite ce e sub asta aici. Mamă! Uite acolo, ia uite. Mâncați aici gura ta, Ioane. Ce pe la sticlă pe aici. Bă, băiatul, tu ce e sub țeava asta aici? Să moară cea mai ascund, dar carați ca palma, bă. Ce-o căuta, mă, e acolo sub țeava, mă? A venit după mâncare. Ia uite acum, Unde? unde e cheia de bere. Cheia de bere jos, o vezi? E, uite, chiar acolo sunt ei. Ia uite, asta. Mamă, ia uite eu. Mamă, uite pe ăla cât de mare. Mamă! Lasă-i mă zăriștină. Nu l-am prins. Hai să vedem dacă s-au în partea altă. Păi nu, uite aici, uite pe partea acolo. Hai mă să vedem și în partea altă. Uite-l aici. Uite-l jos. Uite-l acolo lângă pungă. Stă cu capul sub pungă. Îl vezi? Uite carasul. Sub punga aia. Uite-l. Îl vezi? Uite-l, ți-a băgat sub pungă. L-ai prins? Nu. Le luăm, mă? Nu, e aici. Bă, să mă piși pe el. Hai, lasă-l, că s-a dus de sub. Mă duc repede până în partea altă. Să mai mă uit o dată. Bagă-te acolo unde am fost eu. Mamă, colcă-i. Dar bate lumina și nu se vede. Ai auzit? Bate lumina, n-auzi? E soarele deasupra și nu se vede. Dar era acolo la canal acolo. Îi vezi? Nu mai sunt. Nu mai sunt? S-au speriat. Bă, dă-i... Uite în fața ta, uite. Lângă sticlă, vezi? Uite. Lângă sticla aia verde acolo. S-a dus. Uite, Mamă, uite ce sunt. Acolo. Uite pe ce dă din aripi de lărcă. Să filmăm să vadă Petrică Cercel. Să vadă două burze. Nu zice ceva.